Salutare tuturor! Ziua 15. Primele 14 zile din Gymshark 66 sunt gata. La început a fost greu. Corpul protesta, mintea căuta scuze, dar după câteva zile ceva s-a schimbat. Nu doar fizic, mental. Sala nu mai este o obligație, a devenit o parte din mine. Mă simt mai disciplinat, mai focusat, mai prezent. Nu e transformarea mea finală. De dovadă, sunt pe drumul cel corect. Ziua 15 nu este despre performanță, e despre consecvență. Gymshark 66 nu e doar un challenge de sală,